Let's kneel down for a word of prayer. Să ne rugăm. Amen. Amin. So today I didn't put all our lines on there. Astăzi nu am pus toate informațiile pe linie. It is pretty much talking always anyway about the same thing, so I just put our last line up. Într-un fel, tot ce am pus pe tablă vorbește despre cam același lucru. So here we were talking about Matthew yesterday, Ieri am vorbit despre Matei and Matthew gave us some more information about the wheat and the tares as we already before had. și el ne-a dat deja câteva informații în plus pentru parabula grâu și neghină față de ce ne-au dat alți scriitori. Here up front we have again the fallow ground which is being plowed. Aici avem, la început de tot, avem grâul înțelenit care ulterior este arat Once it's plowed, it's ready for the seed. și odată ce este arat, este gata pentru semănare. In Matthew, we learn though that not only good seed is being sown, but also the enemy sows his seed. În Matei am observat că nu numai sămânța bună este plantată, ci de asemenea și vrăjmașul vine și își plantează propria sămânță. We saw also in the past presentations that we have rain here, Am observat în prezentările trecute că avem și ploaie aici, which is the early rain which causes the seed to germinate. care reprezintă ploaia timpurie. Aceasta are rolul de a face ca sămânța să încolțească. And then we had the latter rain which causes the grain to ripen. Iar ulterior avem ploaia târzie care determină apariția fructului. We saw also that that happens in the first month. Toate aceste lucruri se întâmplă în prima lună. Joel 2 verse 23. Ioel 2, versetul 23. We haven't talked much about that detail. We'll do that when we draw our next line. Nu am vorbit foarte mult în detaliat. Voi încerca să fac în următoarea noastră linie. Yesterday we spent a great deal of time on why this latter rain has to come before the close of probation, which is the harvest. Ieri am discutat sau am petrecut mai mult timp vorbind despre cum această ploaie are rolul de a pregăti recolta înainte de seceriș. The fruit has to be ripened before the close of probation. Am accentuat faptul că fructul trebuie să fie copt înainte de închiderea timpului de probă. So we saw that this rain causes both seeds to spring up and grow. Am observat că această ploaie are rolul de a încolți sămânța și de a o face să crească. And at first, when the plants are small, the servants are always watching the field. Inițial, când plantele sunt mici sau la început, slujitorii privesc terenul. But they cannot see any difference. It looks the same. Dar în timp ce ei privesc plantele, nu pot vedea nicio diferență, seamănă foarte mult. And then though, when fruit is being developed, Dar ulterior, când fructul se dezvoltă, that's when they see that there's a difference. de-abia atunci ei pot să vadă că există o diferență. Because the fruit look different. Pentru că fructele arată diferit. Now, the servants, they still watch the field, and now they can see. Slujitorii continuă să privească terenul cu plante și acum pot vedea diferența. They go to the master and say, can we uproot the tares? Se duc la cel care deține casa și îi întreabă, putem să scoatem neghinele? But the Lord says, let them grow together till the harvest. Dar Dumnezeu spune, nu, lăsați-le să crească împreună până la seceriș. And the reason for that is that they've been grown, the development of the growth came so far. Și motivul pentru care s-a întâmplat acest lucru este că plantele au crescut atât de repede și într-un mod atât de evident, that if you pull up the tear, you would harm the wheat. Și astfel, dacă tu ai lua neghina, ai răni și grâul. So that's the reason why they are kept in the field. Acesta este motivul pentru care Domnul a spus să păstrăm grâu și neghina împreună. And later on we will see what that means. What does this uprooting mean? Și mai târziu vom vedea ce înseamnă această dezrădăcinare.
So then we come to the harvest, După care am ajuns la seceriș, which we know is the close of probation. care știm că simbolizează închiderea timpului de probă. And we talked yesterday a little bit about judgment. Și ieri am discutat puțin despre judecată. And we showed how you have an executive judgment, Am arătat cum că noi avem o judecată de execuție, which is here in the close of probation. care se întâmplă aici la închiderea timpului de probă, This is when the harvest is happening. atunci când se întâmplă să avem seceriș. But before the harvest can happen, it needs to be selected who's a wheat and who's a tare. Dar înainte ca să avem secerișul, ar trebui să avem selecția între neghină și grâu. And that is the investigative. Iar această selecție se numește judecata de investigare. This is in the time period where you can see the different fruit. Judecata de investigare se întâmplă atunci când poți să vezi fructele diferite. And this is the work of the third angel. Iar această lucrare este lucrarea îngerului al treilea. And I didn't put it on the board, Și nu am scris încă pe tablă, but when you have your chart, it's right up here. dar vă uitați pe hartă și aveți chiar aici. The third angel Lucrarea celui de-al treilea înger. has two phases, so to speak, Acest trei îngeri are două faze de acțiune. to select and then to seal or bind. Și anume să selecteze și ulterior să sigileze sau să lege. Okay. And then for repetition as well, Pentru a repeta, just to remind us, doar așa să vă reamintiți, here is where righteousness starts. aici începe neprihănirea. Let's put our angels so we know where we're at. in the Vedem că a reform line. coborât și un înger aici. We saw that this angel, this rain here is righteousness. We learned that from the line of Hosea. Am citit în Osea că această ploaie de aici reprezintă neprihănirea. And we saw that the plant is perfect at every stage. Și am observat că planta este perfectă la fiecare stadiu. So there's righteousness all the way through, Deci există neprihănire tot acest plan de dezvoltare. but there needs to be still a growth. Dar de asemenea trebuie să fie și o continuă creștere. And this growth we call sanctification. Iar această creștere va determina sfințirea. So that's why I put righteousness here in that early rain, De aceea am pus neprihănire aici, la ploaia timpurie, but I put it also in the latter rain, și de asemenea am pus-o și la ploaia târzie. just to remind us everywhere here is righteousness. Doar ca să vă reamintiți că la fiecare pas există neprihănire. And this process here of growing in that righteousness is the sanctification process. Iar acest proces de creștere în această neprihănire reprezintă procesul de sfințenie. There's no sin in this time Nu period. există niciun păcat în această perioadă de timp. Okay, now one detail Un alt detaliu is missing from the Matthew line, care lipsește din linia lui Matei and this is here in the harvest. este aici la seceriș. So let's read Matthew Haideți să citim 13, Matei 13, verse 30. versetul 30. I think it should be in our notes. Where's Deci Matthew? Matei 13, versetul 30. I don't have the verse numbers here, but it starts with "Let both grow together until the harvest." That's the priest. Let's go back to Matthew. Here should be there. Let both grow together. Pagina 193. Let both grow together until the harvest, and in the time of the harvest I will say to the reapers, gather ye together first the tares, and bind them in bundles to burn them, but gather the wheat into my barn. Lăsați-le să crească împreună amândouă până la seceriș. Și la timpul secerișului voi spune secerătorilor, strângeți întâi neghinele și legați-le în snop să le ardeți, dar grâul adunați-l în grânarul meu. Okay, so there is, Matthew gives us now a detail about this harvest time period here. Matei ne dă acum un detaliu despre această perioadă de seceriș. 2 crops ripened, Două plante au fost, s-au copt, yeah? And now they are being harvested. iar acum ele sunt secerate. But as is given now a detail, Dar cum ni se dă detaliul, who's being harvested first? cine este secerat prima dată? The tares. Neghinele. So we have a bundle here with all kinds of tares. Deci avem un grup aici de toate felurile de neghine And it's being bound. și acestea sunt legate. So it's first the tares and then it is what? Prima dată sunt neghinele, după care cine este legat? The wheat. Then the wheat, După right? care grâul este legat. Okay. This is the tares, this is the wheat. Aici Just for you to avem know. neghinele și grâul. Okay.
Let's continue now in our notes. Haideți să continuăm în notițele noastre. And yesterday I mentioned that this is the time process where you obtain righteousness. Ieri am discutat că acesta este procesul de timp când obținem neprihănire. This is the sanctification process. Iar acesta este procesul de sfințire. And what is this process back here? Și ultimul, ce proces este? This is the third one. Al treilea. Glorification. De glorificare. So let's talk a little bit shortly about glorification. Haideți să discutăm puțin despre acest cuvânt glorificare. And for this we will read John 17 verses 4 to 9. Și pentru asta vom citi Ioan 17, versetele... John 17. Deci Ioan 17, de la 4 la 9, pagina 197 notițe. Okay, so this is now the last prayer from Christ Aceasta a fost ultima rugăciune a lui Isus, before he was taken. înainte să fie luat. Does somebody remember where he prayed this prayer Și aduce cineva aminte unde a fost făcută această rugăciune? and when? Și când? În Ghețeman. It was in Gethsemane. A fost în Ghețeman? And more or less what time period was it? Și în ce perioadă de timp a fost? What time of the day? În ce perioadă de zi, mai bine zis? În ce parte a zilei? Night. It was at night, A fost noaptea and later on we will see it was shortly before midnight. și mai încolo să vedem că a fost exact înainte de miezul nopții. And midnight is the close of probation. Și miezul nopții reprezintă închiderea timpului de So probă. beforehand you have Christ pray a prayer, Înainte l-avem pe Isus care înalță o rugăciune and we'll look at this prayer now. și ne vom uita la această rugăciune acum. So it says here, I have glorified thee on earth, I have finished the work which thou gavest me to do. Eu te-am glorificat pe pământ, am terminat lucrarea pe care mi-ai dat-o să o fac. So Christ has finished his work. Deci Isus și-a terminat lucrarea. Pay attention because later in the verse it says what the work was. Și uitați-vă foarte atent pentru că mai încolo în versetul o să vedeți care a fost lucrarea lui. And it says here that Christ, through doing that work, glorified his Father. Iar mai încolo spune că Isus, făcând această lucrare, își glorifica Tatăl. And now he says, Și acum spune, and now, O Father, glorify thou me with thine own self, with the glory which I had with thee before the world was. și acum, Tată, glorifică-mă la tine însuți cu gloria pe care o aveam la tine înainte de a fi lumea. I have manifested thy name unto the men which thou gavest me out of the world. Thine they were, and thou gavest them me, and they have kept thy word. Am făcut cunoscut numele tău oamenilor pe care mi-ai dat din lume. Ai tăi erau și mi-ai dat și ei au ținut cuvântul tău. Now they have known that all things whatsoever thou hast given me are of thee. Acum au știut că toate câte mi-au dat sunt de la tine. Mi-ai dat. For I have given unto them the words which thou gavest me, and they have received them, and have known surely that I came out from thee, and they have believed that thou didst send me. Fiindcă le-am dat cuvintele pe care tu mi le-ai dat și ei le-au primit și au știut cu siguranță că de la tine am ieșit și am crezut că și au crezut că m-ai trimis. Okay, so we see here two types of glory. Vedem aici două tipuri de glorii. What are the differences? Care sunt cele două diferențe? First, Christ says, I have glorified thee. Prima dată, Isus spune, eu te-am glorificat pe tine. So by the work Christ is doing, Deci lucrarea pe care o face Isus, Christ is glorifying the Father. prin ea, Isus îl glorifica pe Tatăl. But now, when Christ prays, Dar acum când Isus se roagă, what is his request? care este cererea lui? To Now, glorify me. Father, glorify, please, you, me. Acum, Tată, este timpul ca tu să mă glorifici pe mine, te rog. So, and I think it's important to see, Cred că este foarte important de văzut this is the work of Christ. că aceasta este lucrarea lui Isus. This is the glorification of Christ to the Father. Aici este glorificarea Tatălui făcută de către Isus. But now Christ is standing here and he's requiring that now the Lord will glorify Christ. Dar acum Isus stă în momentul acela în timp și îi cere lui Tatăl, îi cere Tatălui, Doamne, te rog, glorifică-mă și pe mine acum. And interesting is that Christ says, I have finished the work. Interesant este că Isus spune că a terminat lucrarea. He's standing shortly before the close of probation, midnight, Se află exact înainte de miezul nopții sau închiderea timpului de probă and he says, I finished the work. și spune, am terminat lucrarea. So what was the work? Deci care era lucrarea lui? So this plant has fully ripened.
Lucrarea lui a fost ca aceste plante să fie complet coapte, The plant is now ready to be glorified. astfel încât ele să fie gata să fie glorificate. Yeah? Before the plant glorifies the Father, Înainte ca plantele să glorifice pe Tatăl, and now the Lord in the harvest înainte plantele îl glorificau pe Tatăl, iar acum Dumnezeu le ia în seceriș. glorifies His people. Și astfel El glorifică la timpul So, lui pe poporul lui. This passage plays into the controversy if there's some kind of growing process within the harvest or not, after close of probation or not. Acest pasaj ne clarifică controversele dacă există glorie înainte de seceriș sau în momentul secerișului. And we haven't spoken about the work yet. The work? The work. Nu am discutat încă despre lucrare. I said pay attention. The passage it says what the work of Christ was. V-am spus să fiți atenți la pasaj, să-mi spuneți care a fost lucrarea lui Isus. So has somebody found what the work was? Cineva a observat care a fost lucrarea lui? To spread the words of God to the people. To give them the words. Lucrarea lui a fost să dea cuvântul lui Dumnezeu oamenilor. So the work Christ is doing is glory. Deci lucrarea pe care Isus o făcea era glorie. And then we're told that Christ's work was to give the words. După care ni se spune că lucrarea lui Isus era să dea cuvântul oamenilor. So how is the Father glorified? Deci cum îl glorifica Tatăl pe el? By giving the words Prin a-i da cuvintele, nu-i așa? to those who need it. Celor care au nevoie. So for those, I'm going ahead a little bit. Merg puțin mai în față What angel is coming down here și aș vrea să vă întreb ce înger coboară aici in our time în period? timpul perioadei noastre de timp. Revelation 18 verse 1 and 3. Apocalipsa 11 de la 1 la 3. What does he have with him, or what does he do with the earth? Ce, mai bine zis, când coboară el, ce se întâmplă cu pământul? Full of glory. Lighten the earth with his whole glory. Când coboară, luminează tot pământul cu gloria lui. So what is this glory of that angel? Deci ce este această glorie a îngerului din Apocalipsa 11? Light. How about giving the words Ce părere aveți despre a da cuvintele sau mesajul lui Dumnezeu poporului? to those who it is directed to? Celor care sunt celor care trebuie să dea mesajul mai departe. Of course, the light is also the message and everything. Bineînțeles că lumina înseamnă de asemenea mesaj și etc. I just wanted to focus on that this glory is the work which is going on in this time period. Doar aș vrea să mă concentrez pe această glorie care are loc în această perioadă de timp. The glory of the angel of Revelation 18 is the work we're accomplishing in spreading this message everywhere in the world. Gloria îngerului din Apocalipsa 18 este lucrarea de a împărtăși cuvântul lui Dumnezeu oriunde în lume. There's actually a quote where Ellen White says it. Este de fapt și un citat pe care White îl precizează cu privire la această idee. I pointed that out at this point. I made this point at this Am moment accentuat această idee because there's a controversy of what is this glory of the angel of Revelation 18. pentru că mișcarea este o controversă cu privire la această glorie a îngerului din Apocalipsa 18. And this passage, this prayer from Christ shows what this glory is. Această rugăciune a lui Isus When arată care este gloria. When this work is finished, Când se termină lucrarea lui, and now the Lord is to glorify Christ himself. și acum arată cum Dumnezeu îl glorifică pe Isus însuși. So we have justification, sanctification, and glorification at the end as well. Deci avem 3 pași. Neprihănire, sfințire și îndreptățire, sfințire și glorificare. Okay, now we want to go to our last line, Vreau să mergem la ultima noastră linie, which is the line of the priests. care este linia preoților. So for those who are new, Pentru aceia care sunt noi, why do we say priests? de ce spunem preoți? Okay, so yesterday, if you remember, we said there are several close of probations. Ieri când am discutat în prezentarea noastră, v-am arătat că există diferite timpuri de închidere a probei. If you remember, we said the church will first close its probation. Am spus că prima dată, la nivelul bisericii, se închide timpul de probă. While for the world, it's still open.
În timp ce pentru biserică, timpul de probă este încă deschis, pentru lume, timpul de probă încă este deschis. Okay? So, close of probation, what is that again? Avem aici închiderea timpului de probă There as well. și aici încă unul. If you remember this picture we did yesterday. Sper că vă aduceți aminte de această imagine de ieri. So, if you remember as well, in our time period, the Lord is to raise the last church. Știm că am discutat de fapt că în perioada noastră de timp, Domnul dorește să ridice ultima biserică. The church triumphant. Biserica triumfătoare. Ephesus. Efes. And Ephesus consists out of Jews Și Efesul este format din iudei, as well as after 34 also Gentiles joined that church. precum și după anul 34 apar și neamurile în acea biserică. So if we apply this to this here, we have here the Jews and here the Gentiles. Dacă am aplica Efes aici, am avea iudeii, iar ulterior neamurile. The Lord, out of both groups, He's drawing people into this church of Ephesus. Dumnezeu ia oameni din ambele grupuri și îi introduce în biserica Efes. Because He will break the covenant with Laodicea. Pentru că El va rupe legământul cu Laodicea. How do we know that? Cum știm asta? What is happening with Laodicea? Ce se va întâmpla cu Laodicea? It's buying it out. Va fi aruncată din gura lui. So that means there must be another church. Asta înseamnă că trebuie să existe o altă biserică, nu-i așa? And that's Ephesus, Și aceasta este Efes, the victory. biserica victorioasă. Okay, so here a church is being created. Or a church is being, built. Okay. A church is being built. Deci aici avem biserica, construirea bisericii. So in a church is a temple. Biserica este un templu. And how many groups of people were working in a temple? Și câți oameni lucrează într-un templu pentru construirea lui? A lot of various categories. Okay, various categories, good. Categorii diferite lucrează la construirea unui templu. My question is, who are they? Întrebarea mea este câți oameni lucrează în templu? Care sunt acești oameni care lucrează în templu? So there were the priests, Preoții și leviții. there were the Levites, Da, yeah. and they both had specific work to do, Și ambele categorii au lucrări specifice, but there was one more group, dar mai este un grup. Nethinims. Netinimii. Yeah, so when I would draw this now underneath here, Când voi desena linia aceasta aici, where would I mark the Nephilims? unde aș marca netinimii? Those were the Gentiles, right? Aici au fost neamurile, nu-i așa? They were not Jews. Ei nu sunt iudei. But the priests and the Levites, and is that correct? Yeah. Okay. So, but the priests and the Levites, what nationality did they have? Dar ce naționalitate aveau preoții și iudeii? They were Jews, right? Preoții și leviții. Jews. Okay, so I know priests were to be Levites. I get that. I'm just in the level of saying the priests and Levites were not Gentiles. They were of God's church. They were Jews. Da, vreau să spun că preoții și leviții nu fac parte din neamuri, ci ei sunt poporul lui Dumnezeu, sunt iudei. So that gives us the right, and this is just a short overview, Asta ne dă dreptul. because you can do a proper study on that, Bine, ce fac aici este așa, o mică recapitulare. is that you have within the church, Asta ne dă dreptul să vedem că există în biserică, in the section where the Jews are being cleansed, so to speak, sau mai bine zis, în secțiunea unde iudeii sunt curățați, you have two sections. ai două secțiuni incluse. You have one time where the priests are being called, Prima dată, secțiunea în care preoții sunt chemați and then you have where the Levites are being called. și ulterior când leviții sunt chemați. So therefore we see now three groups. Deci acum vedem trei grupuri în două secțiuni. And for these groups, you have always a close of probation. Iar pentru aceste grupuri ai întotdeauna o închidere a timpului de probă. So now we came to understand that we all in this room, Acum am ajuns la concluzia că toți din această cameră, people who up to this point proclaim to be part of this message, din acești oameni sunt persoane care proclamă că au făcut parte din acest mesaj, are this group here, iar acești oameni sunt preoții. the priests. Yeah. Therefore, we will look now at the line which we call the priests, De aceea ne vom uita acum la linia pe care o numim preoții, Just sau not- linia preoților. to confuse anyone. Doar ca să
Nu fie nimeni confuz. just in case somebody is new in here Doar în cazul că există cineva nou aici. or watches who is new and thinks, why are they calling now the line priests? Sau se întreba de ce numim noi o linia preoților. So page 197, Pagina 197. we have a quote from Christ Object Lessons, page 70. Avem parabolele Domnului Hristos, pagina 70. And now we will take everything what we learned Și vom lua tot ceea ce am învățat and we will apply it to the priests. și vom aplica pe linia preoților. Okay, let's first see what the field actually represents. Haideți să vedem ce reprezintă terenul. The field, Christ said, is the world, but we must understand this is as signifying the church of Christ in the world. The parable is a description of that which pertains to the kingdom of God, his work of salvation of man, and this work is accomplished through the church. Pagina 197 jos avem câmpul biserica. Țarina, a spus Domnul Hristos, este lumea, dar noi trebuie să înțelegem aceasta ca simbolizând biserica lui Hristos în lume. Parabola aceasta este descrierea împărăției lui Dumnezeu și a lucrării sale pentru mântuirea oamenilor, iar această lucrare este adusă la îndeplinire prin biserică. True, the Holy Spirit has gone out into all world. It is moving upon the hearts of men, but it is in the church that we are to grow and ripen for the garner of God. Este adevărat că Duhul Sfânt este prezent în lumea întreagă. Pretutindeni, El lucrează asupra inimilor oamenilor, dar în biserică este locul unde noi trebuie să creștem, să ajungem la maturitate ca să fim gata pentru grânarul lui Dumnezeu. So what is this field now? Deci ce reprezintă acest câmp aici? Church. The field itself is the church. Câmpul însuși este biserica. So what does the field tell us about the condition of the church in this time period? Ce ne arată câmpul despre condiția bisericii în această perioadă de timp? That is bad, yes, What is on that field? What did we say? Ce găsim noi pe câmp? Ce spunem că găsim? Thorns. Thorns, yeah. Okay, so there are thorns here. Deci sunt spini aici. And what did the thorns represent? Și ce reprezintă spinii? Sin or error? Păcat, eroare. And error is sin. Și știm că păcatul reprezintă eroare. So what is the condition of the church here? Deci care este condiția bisericii aici? It contains error. Are eroare, nu-i așa? Error is within the church, Eroarea se află în interiorul bisericii, which is sin. care este păcatul. Okay, so we already talked about this a little bit. Am vorbit despre asta puțin. And even the next quote we're reading, we already read once, Și chiar și următorul citat, deja l-am citit odată. which is the quotes about the scattering of William Miller's jewels. Se vorbește despre bijuteriile pe care le-a adunat William Miller. So we're not going to read it, Este vorba despre împrăștirea bijuteriilor lui William Miller. so we're not going to read it because we already read them a few days ago. Nu mai citim pentru că deja l-am citit câteva zile mai înainte. And we also talked about the scattering of the jewels a little bit. De asemenea, am vorbit despre împrăștirea bijuteriilor puțin, But just to remind us, when were the jewels being scattered? dar doar așa ca să ne reamintim când au fost împrăștiate aceste bijuterii. What was the date when it started? Când a fost data de început? 1863. 1863. Because that's where the first jewel was being scattered. Pentru că aici a fost prima bijuterie împrăștiată. So when the jewels were being scattered, what would come in? Deci când bijuteriile au început să fie împrăștiate, cine a intrat înăuntru? If you remember the dream. Dacă vă aduceți aminte visul. False. Okay, there was dust, shavings, and false coins, Deci, false diamonds. Când au fost împrăștiate bijuteriile, a apărut praf, bijuterii false, contrafăcute și murdărie. From which we know when you have true jewels, Pentru and că- this is truth, Pentru că atunci când știm că avem bijuterii adevărate, reprezintă adevărul, that if you have false jewels, that this must be error. și atunci când odată ce ai aceste bijuterii adevărate, apar și bijuterii false sau contrafăcute, asta înseamnă că avem eroare. So I would mark this as the beginning point where false theories come within the church.
aș marca această perioadă de timp, momentul când bijuteriile false au apărut în biserică. And also tradition and customs which represent the dirt and the shavings. De asemenea și obiceiurile tradiționale care reprezintă mizeria și praful. So in 1863, În 1863, they rejected 2520, ei au respins 2520, which is the rejection of the covenant, care reprezintă respingerea legământului. because the 2520 is a symbol of the covenant. Pentru că 2520 este un simbol al legământului. And I just point a few here out. 1888, Aici aș mai pune în 1888. what is being rejected in 1888? Ce a fost respins în 1888? Thank you. The lettering. Lettering, good. Ploaia târzie, da? We'll talk about that later a little bit. Vom vorbi despre asta mai încolo. I'm looking for a different symbol. Mă refer la un simbol diferit. What angel is being rejected? The third angel's message. Solia îngerului al treilea a fost respins. I and a So- little hut light, Yeah, right? yeah. Okay, so the third angel's message is being rejected. Deci, în 1888, solia îngerului al treilea a fost respinsă. And 1919, Iar în 1919, ce s-a întâmplat? what happened there? Yep. Ce s-a întâmplat atunci? Doctrine, no. The conference, biblical conference. Okay, there was a important general conference, Da, a fost o conferință importantă atunci, which is a waymark. care, bineînțeles, a fost un marcaj. But what was the issue in that time period? Okay, the daily started a little bit earlier. Ziua a început să înceapă puțin mai încolo. What I'm looking for is the book. The methodology. Okay, there are many things. Ok, sunt multe lucruri. And a lot of people of you are right. I'm looking for the book, The Doctrine of Christ, Eu mă uit la cartea Doctrina lui Isus, which was published here, care a fost publicată aici. or written a year earlier and then published. Sau, na. This book is separating now the gospel from prophecy. Deci această carte, Doctrina lui Hristos, separă Evanghelia de profeție. So you had gospel and prophecy combined. Deci ai profeția și Evanghelia combinate. They belong together. Ei se leagă una de alta. But through that book, there was a split made. Dar prin această carte se face o separare între Evanghelie și profeție. Have you ever heard the argument, oh, prophecy is fine and good, Ați auzit vreodată argumentul, profeția e bună, but what we really need is Christ's love, dar ce avem nevoie este iubirea lui Isus. and we need the gospel. Avem nevoie de Evanghelie. This is what is important. Asta este important, So nu that profeția. is where these arguments come from. De aici provin aceste argumente. They originate in this time period Își here. au originea în 1919. And in 1957, Și în 1957, what happens in ce 1957? s-a întâmplat în 1957? Yes, question on doctrine. A apărut cartea Întrebări cu privire la doctrină. So we have another book being published here. Deci avem o altă carte publicată aici. And what is the effect of the question on doctrine now? Și care este efectul cărții Întrebării cu privire la doctrină? What is being destroyed? Ce a fost distrus aici? It's the sanctuary. Este sanctuarul distrus. Okay, I'll just put a little church here so we know the sanctuary. Voi pune aici un simbol al unei case ca să arăt că este sanctuarul. Our understanding of the sanctuary has changed and how we're intoned. Înțelegerea noastră cu privire la sanctuar s-a schimbat și interpretarea noastră. Okay, those were just a few little things Doar câteva lucruri minore. to show how in this time period there are thorns growing Aș vrea să spun ca să arăt că în această perioadă de timp au început să crească spinii within the church, în biserică. and those thorns are arrow. Și acești spini sunt teroare. So for the covenant, I put a little paper. Am pus o mică foaie ca să arăt legământul. So when is this time period ending? Când se termină această perioadă de timp? Somebody remembers. Cineva, Before we go there, I would like to suggest to study the study on desolation of Jerusalem or the 4 generations. That
will give you more input on this time period. Aș vrea, înainte să trecem mai departe, să vă sfătuiesc să citiți distrugerea Ierusalimului, astfel încât să înțelegeți mai bine această perioadă. Okay, so when is this time period ending? Când se termină această perioadă de timp? We know it from Hosea. 1989. Okay, you say 1989. Voi spuneți în 1989. But how do we know that? Dar cum știm asta? Time of the end. Time of the end. Timpul sfârșitului, unsealing of... What detail did Hosea give us? Ce detalii ne-a dat Osea? We are to break the fallow ground Trebuie să because arăm pământul pentru că it is time to Este- seek the Lord. este timpul să-L cauți pe Domnul. Okay, can you write the seeking of the Lord up here again? So this gives us now the hint where this plowing should start. Aici ne dă un indiciu când ar trebui să înceapă acest arat. And we've already went through the process. Și deja am mers prin proces. We went to, I believe, Amos 8, verse 9, Am mers în Amos 8, versetul 9, where we saw the seeking of the Lord combined or connected with the running to and fro. unde am văzut această căutare a Domnului care are legătură cu fraza alerg încoace și încolo. And in Daniel 12:4, we saw that the running to and fro is at the time of the end. Și am văzut că în Daniel 12:4 a alerga încoace și încolo se întâmplă la timpul sfârșitului. And knowledge shall increase. Iar cunoștința va crește. So we see that in 1989, Vedem că în 1989, because now we can do the study to show 1989 is the time of the end, pentru că acum putem face un studiu și să arătăm că 1989 este un timp al sfârșitului, that here the plowing starts. în acest timp, un punct în timp, începe momentul de arat. And what is being done in the plowing? Și ce se face în urma aratului? Ce What, apare? what happens to the thorns? Ce se întâmplă, sau mai bine zis, cu spinii? They're being removed. Sunt dezrădăcinați și aruncați. So the thorns are error, Deci spinii reprezintă eroare which is within the church. care este implantată în biserică Therefore, we see in this time period from 1989 forward, și ulterior vedem, începând cu anul 1989 și mai departe, we see that this error which has entered the church beforehand is being removed in this time period. vedem că eroarea care a intrat în biserică înainte de 1989 a început să fie dată afară. And how is it being removed? Și cum a fost ea îndepărtată? Line upon line. Linie peste linie. Through the message methodology of line upon line. Prin metodologia linie peste linie. This is how all these wrong ideas which have entered the church are being pushed out again. Cu ajutorul liniei peste linie putem să îndepărtăm toate erorile și învățăturile false din biserică. And if you go on the page 200, Și dacă mergeți la pagina 200, under the removing of the thorns, sub titlul Îndepărtarea mărăcinilor, we have the quote we already read once. We're not going to read it again. avem un citat pe care deja l-am specificat, nu o să-l mai citim o dată, But where we share that the plowshare of truth is uprooting the thorns, Aici arată că plugul adevărului este cel care dezrădăcinează spinii. and that truth will cause error to cease. Iar acest adevăr face ca spinii să fie îndepărtați. So okay, so we're seeing the plowing time, Vedem aici timpul de arat. and till when is this plowing time going? Până când putem noi ara? Sau până când arăm noi? Until the angel is... Until the angel is coming down? Yeah. Again, from Hosea we get the detail. Deci, voi ați spus că până când îngerul coboară, Till he come yeah, și din Osea avem detaliu, and rain righteousness upon you. că noi putem să arăm până când îngerul coboară și va arunca ploaie peste noi. Because if you remember, we're to sow ourselves in righteousness, O ploaie a neprihănirii. Și dacă vă aduceți aminte, noi avem datoria să semănăm în neprihănire. and this is also where the rain starts. Și de asemenea, aici, la sfârșitul aratului, începe și revărsarea ploii. So we only have to see where the rain starts. Trebuie să vedem sau să descoperim când începe ploaia, Then we know there is righteousness now, după care trebuie să înțelegem că există neprihănire and therefore the plowing has to be accomplished, be done. și să concluzionăm faptul că aratul s-a terminat. Because the plowing is the removing of thorns, Pentru că scopul aratului este să îndepărteze mărăcinii, the removing of sin,
să îndepărteze păcatul, and here you don't have any sin anymore. iar aici, odată cu sfârșitul aratului, nu mai ai păcat. Otherwise it wouldn't be righteousness. Altfel nu ai putea să fii neprihănire. So don't want to get ahead of myself. Okay, so we have to look for a time period where this rain starts. Ar trebui să ne uităm la o perioadă de timp când începe această ploaie. And when is that? Și când se întâmplă asta? 9/11. 9/11. La 11 septembrie. So let's move on now Să mergem mai departe. and see 9/11. Look at 9/11. Și să ne uităm la 11 septembrie. Okay. Let's read Revelation. Actually, how am I doing this? Let's do it a little bit backwards. Let's read first Revelation 10, verses 8 to 11. Haideți să ne uităm la Apocalipsa 1, versetele de la 8 la 9. If you would put the Millerite line underneath now. Revelation 10. Apocalipsa 10, de la versetele 8 la 11. In Millerite timeline, what angel would come down here? În timpul lui Miller, ce înger a coborât? Revelation 10. Apocalipsa 10. And let's read what he does. Și haideți să citim ce face el. And the voice which I heard from heaven spake unto me again, and said, Go and take the little book which is open in the hand of the angel which standeth upon the sea and upon the earth. And I went unto the angel and said unto him, Give me the little book. And he said unto me, Take it and eat it up, and it shall make thy belly bitter, but it shall be in thy mouth sweet as honey. I took the little book out of the angel's hand and ate it up, and it was my mouth sweet as honey. And as soon as I had eaten it, my belly was bitter. And he said unto me, Thou must prophesy again before many peoples and nations, tongues, and kings. Și vocea pe care am auzit-o din cer a vorbit din nou cu mine și a spus, Du-te, ia cărticica ce este deschisă mâna îngerului care stă în picioare pe mare și pe pământ. Și m-am dus spre înger și i-am spus, Dă-mi cărticica. Iar el mi-a spus, Ia-o și mănâncă. Și ea îți va amărâ pântecele, dar gura ta va fi dulce ca mierea. Și am luat cărticica din mâna îngerului și am mâncat-o. Și în gura mea a fost dulce ca mierea. Și imediat ce am mâncat-o, pântecele mi s-a amărât. Și el mi-a spus, tu trebuie să profețești din nou înaintea multor popoare și națiuni și rebi și împărați. So the angel, I know we didn't read the previous verses, Îngerul, știu că nu am citit versetele precedente, but what does the angel have in his hand when he comes down? dar ce are îngerul în mâna lui când coboară? Little book. A little book. O cărticică. So therefore I will mark here now a book. Deci, voi marca aici, la 11 septembrie, o cărticică. And what does a book contain? Și ce conține această cărticică? What do books do? Ce fac cărțile, de fapt? Care e scopul lor? Să They have a message. Ei au un mesaj sau o solie. And the message is what? Și care este mesajul? It's the word of God, right? Este cuvântul lui Dumnezeu. And the word of God is what? Și cuvântul lui Dumnezeu este It is the seed. sămânța. So we see here, Revelation 10, the angel coming down, Vedem în Apocalipsa 10 că îngerul coboară which is at this waymark. și marcăm acest lucru la 11 septembrie. We see the seed being sown. Vedem atunci când el coboară că sămânța este plantată. So the plowing must be accomplished, Astfel încât semănarea să fie îndeplinită. and we're now in the time period of righteousness. Astfel încât arată să fie îndeplinit și suntem în perioada de semănare, So de neprihănire. without getting too much into it, because I Fără- think some of it has been already covered here, Nu aș vrea să aprofundez foarte mult pentru că în general am cam acoperit ce am avut de spus. we said in our time period here, Revelation 18, verses 1 to 3, the angel comes down. Vedem în timpul nostru că la 11 septembrie Apocalipsa 18 cu 1 la 3 coboară. And you have the quote from Ellen White from Life Sketches, page 411 in your notes. Ai în notițele tale din Schite din viața mea, pagina 411, unde Where she- dovedește acest lucru. Where she talks about New York, the buildings when they come down, the Revelation 18, 1 to 3 is În fulfilled. Schite din viața mea, pagina 411, ne spune despre cele două turnuri, când acestea cad, coboară și îngerul din Apocalipsa 18. Okay, so even the angel doesn't have anything in his hand when he comes down.
The of, angel of Revelation. When we read Revelation 18, Când citim Apocalipsa 11, vedem că îngerul nu are nimic în mâna lui cum coboară. we don't see that he has Yeah, any. yeah. Okay. So the thing is, you can do now is study, Ceea ce putem să facem este să ne uităm în studiul nostru and you will see that he does have something in the hand, și să aprofundezi acest studiu și vei realiza că de fapt are ceva în mâna lui, but it's hidden. dar este ascuns. And this is the study of the hidden manna. Și acesta este studiul Ellen White manei ascunse. Ellen White also talks about that in her writings. Ellen White vorbește de asemenea în scrierile ei. So that even the angel of Revelation 18, when he comes down, Chiar și îngerul din Apocalipsa 18, când coboară, he also has a message which is a seed. are de asemenea un mesaj care reprezintă sămânța. Okay, just to show that at 9/11 the field is being done plowed, Doar am arătat, sau ca să arăt, că la 11 septembrie câmpul este deja arat it is sowing time now, și este timpul de semănare. and we have also righteousness. Și avem de asemenea la 11 septembrie începutul neprihănirii. Let's read John 12, verse 24. Să citim Ioan 12, versetul 24. What happens with the seed Ce se întâmplă cu sămânța when it's buried in the ground? când este îngropată în pământ? Verily, verily, I say unto you, except the corn of wheat fall into the ground and die, it abideth alone, but if it die, it bringeth forth much fruit. And he that loveth his life shall lose it, and he that hateth his life in this world shall keep it unto life eternal. Adevărat, adevărat vă spun, dacă grăuntele de grâu nu cade în pământ și nu moare, rămâne singur, dar dacă moare, aduce mult rod. Cel ce își iubește viața și o va pierde, și cel ce își urăște viața în această lume și o va păstra pentru viața eternă. So what happens with a seed? Deci ce se întâmplă cu sămânța? What do we do when we garden? Ce facem noi de fapt când grădinărim? The seed is buried in the ground. Sămânța este îngropată în pământ. And what happens in the ground with the seed? Și ce se întâmplă în pământ cu sămânța? It dies, Moare, or to resurrect again ca să se restaureze, and bring forth much fruit. să învie, astfel încât să aducă mult rod. This is this here. Ce am spus acum se prefigurează acolo. So what is another symbol for being buried and then resurrect? Care mai este un alt simbol în a fi îngropat, iar ulterior să fie înviat? Baptism. Botezul. So would you mind writing baptism here? So we see when the seed is being sown, there's baptism. Vedem că atunci când sămânța a fost semănată, avem botezul. And what did we learn about baptism? Și ce am învățat noi despre botez? This is where righteousness begins. Este momentul când începe neprihănirea. You are receiving Christ's robe of righteousness. Momentul când noi primim haina neprihănirii lui Isus. And for those who remember Și pentru aceia care își aduc aminte, Christ's timeline, linia de reformă a lui Isus, when do we have Christ's baptism? când avem noi botezul lui Isus? 27 AD, right? În anul 27 după Hristos, nu-i așa? Which is also placed at this waymark where the message is empowered. Care este de asemenea plasat aici, la acest marcaj, când mesajul este împuternicit. And we have multiple witnesses now Și avem mulți martori acum, to show that at 9/11 there's righteousness. ca să arătăm că la 11 septembrie există neprihănire. We have a seed which can only be sown in righteousness. Și anume, avem sămânța care trebuie să fie semănată în neprihănire. We have baptism, which is righteousness. Avem botezul care reprezintă neprihănire. And one we will talk about in a second is the rain, which is also righteousness. Și mai avem ploaia care reprezintă neprihănire, despre ea vom vorbi mai încolo. Three witnesses that at 9/11 we have the plowing being done, being accomplished. Avem 3 martori care ne arată că la 11 septembrie aratul s-a terminat. And now this work starts here. Iar acum acest proces începe. There is no more sin since 9/11. Trebuie să realizăm că nu mai există păcat începând cu 11 septembrie. Okay, from earlier studies, Din studiile anterioare, I think there was also in one of the presentations a little bit a misunderstanding. cred că la o anumită prezentare au fost câteva neînțelegeri. It is that you maybe saw 9/11. We have the waymark of 9/11, Și anume, avem pe această linie marcajul 11 septembrie, and then we put a cloud, după care punem un nor and then we say this is the latter rain. și PT. după aceea spunem aici este ploaia târzie. This is where the latter rain starts at 9/11. Așa
spunem că aici începe ploaia târzie la 11 septembrie. So that is what we used to believe. Asta obișnuiam noi să credem. And now, as you see, we have a little bit of a different picture. Dar, după cum vedeți, în prezent avem o altă imagine. However, this is not wrong. However, no, This is not wrong. This here is not ce am wrong. spus acum mult timp în urmă nu este greșit. Deși avem un mult mai detaliat în prezent, înainte nu a fost greșit. It always depends in what line you are in. Depinde foarte mult în ce linie te afli. Are you in a big line? Are you in a small line? Vorbești despre o linie mare, despre o linie mică. And we have to always jump around. Întotdeauna trebuie să sărim de la o linie la alta cu detaliile fiecarei linii. So what did we learn? We cannot have a latter rain if there was not what? Ceea ce am învățat este că dacă nu ai ce anume, nu poți să ai ploaie târzie dacă nu ai ceva înainte. When there was no early rain. Și anume, nu poți să ai ploaia târzie dacă nu ai ploaia timpurie. So we are in a different level now as we are here. Deci aici am fost într-un alt nivel în comparație cu acesta de sus. Because I want to still show that this is valid. Aș vrea totuși să vă spun că acest model este valid If încă, you are in a different line. dacă vă aflați pe o linie diferită de reformă. So when we have the latter rain in this time period, Când aveți ploaia târzie în această perioadă de timp, where would be the early rain? unde ați plasat ploaia timpurie? When did the early rain fall in Earth's history? Când a căzut ploaia timpurie în istoria lumii? 1989. No? În istoria lumii. Pentecost. Pentecost. La Cincizecime. So this is in the time period of Christ. Aici este în perioada lui Isus. Jesus? Or right, Pentecost, it's easier. This is Deci, Pentecost. ploaia timpurie a căzut la Cincizecime. Ellen White talks of Pentecost that this is the early rain. Ellen White spune că la Cincizecime a căzut ploaia timpurie, It's at the beginning of the Christian work. că este începutul lucrării creștine. And she says at the end of the world, at the end of the work, Și ea spune după aceea, la sfârșitul lumii sau la sfârșitul lucrării, the latter rain will accomplish the same as the early rain will. ploaia târzie va cădea să îndeplinească ceea ce a început ploaia timpurie. So Pentecost Deci, Cincizecimea was the outpouring. a fost reprezentată doar de picăturile. So when it rains in nature, Nu. Deci, Cincizecimea a fost reprezentată de revărsarea ploii timpurii. when it rains in nature, Când plouă în natură, does it immediately pour? plouă imediat așa într-un torent puternic? Nu. Maybe at some parts of the world, but Poate normally în not. anumite locații ale pământului, dar în general nu e așa. Normally it starts small În mod normal cade prin câteva picuri, and it goes stronger and stronger until you have the full outpouring. după care avansează și o să avem o ploaie puternică. So you have the same with Pentecost. Avem același lucru cu Cincizecimea. You have first the sprinkling, Prima dată ai picurarea, which took place with the, if you do a study on this, care a avut loc, dacă faci un studiu cu privire la we're asta, not going to go to all the quotes nu now and ne stuff, vom uita la toate citatele. but this took place with the disciples in the upper room. Dar această picurare a avut loc în momentul când ucenicii s-au întâlnit în camera de sus. And then in Pentecost, you had, on the day of Pentecost, you had the outpouring. Dar în ziua Cincizecimii ai revărsarea de plină a ploii timpurii. And this is the early rain. Iar aici este ploaia timpurie. So now we are here at the latter rain, Iar acum suntem la ploaia târzie and it has the same sequence. și ar trebui să aibă aceeași secvențiere, nu-i așa? You first have a sprinkling, Prima dată trebuie să ai picurarea, which will grow stronger and stronger, care se intensifică din ce în ce mai mult, and after the Sunday law, și după legea duminicală, if you read Great Controversy, sorry. chapter 38, Și după legea duminicală, dacă citești Tragedia veacurilor, capitolul 38, you will have the full outpouring. vei observa că vei avea și o revărsare de plină a ploii târzii. And this is the latter rain. Yeah. Yeah, this is the latter Iar rain. toată această secvențiere reprezintă întreaga ploaie târzie, formată la început din picurare și ulterior din revărsare de plină. So please put Sunday law here. Okay, so if you look at it in this way,
Dacă te uiți la această imagine, it is still okay to say at 9/11 the sprinkling of the latter rain started. este ok sau bine să spunem că la 11 septembrie a început picurarea ploii târzii. But what we can do now is Dar ce putem noi să facem acum that we can take a pair of scissors este să luăm o pereche de foarfece and we can make a cut here. și să facem o tăietură aici. But now, Dar acum, when we look at this, când ne uităm la această linie, we no longer can say that this here is the latter rain, nu putem să mai spunem că aceasta de aici reprezintă ploaia târzie, because you need an early rain. pentru că ai nevoie de o ploaie timpurie. And now we take this and we see it as it is up here, Și acum vom lua această linie și o vom plasa exact aici, where you have the early rain, unde ai ploaia timpurie, the sprinkling, picurarea, which is followed by the outpouring, the latter rain, care este urmată de revărsarea de plină a ploii târzii, before the close of probation. înaintea timpului, încheierea timpului de probă. Did that make sense? Are sens? Okay. How many minutes are left? Câte... 4. So we might not get there. We do one more point. That's Voi good. mai accentua un lucru. So remember Joel 2 verse 23. Vă aduceți aminte Ioel 2, versetul 23? When is the early and the latter rain coming to us? Când coboară la noi ploaia tâmpurie și ploaia târzie? First month. The first month. În prima lună. So where, if we have already other studies or know about other studies like Ezra 7 verse 9, Dacă deja știți despre alte studii, cum ar fi Ezra 7, versetul 9, where in Millerite history would we mark the first day of the first month? unde a marcat în istoria milerită prima zi a primei luni? O istoria milerită. August 19, April 19. April 19th. Aprilie 19. That was the first day of the first month. Aici a fost prima zi a primei luni. That's where the year 1843 in the Jewish calendar finished. Aici a fost perioada când anul 1843 și calendarul iudaic au fost terminate. And the year 1844 started. Și a început anul 1844. So the Jewish year always started in spring, so it's a little bit overlapping with our calendar. În calendarul iudaic, anul începea întotdeauna în primăvară, este oarecum diferit de calendarul nostru. So this is just a historical fact Ce spun acum este doar un fapt istoric, that on April 19th, că în 19 aprilie, you had the first day of the first month. Oh, is that even correct in Romanian language? First day, first month, in April 19th. You had the first day of the first month fall on April 19th in that year. ai prima zi a primei luni care reprezintă 19 aprilie 1844. And if you do a study, April 19th day, the Millerite considered the second angel to arrive. Dacă faci un studiu, vei observa că el noi spune că pe 19 aprilie al doilea înger coboară. So second angel. Deci al doilea înger coboară în prima zi a primei luni. What is the message of the second angel? Care este mesajul sau solia îngerului al doilea? Babylon is fallen. Că Babilonul cade sau a căzut Babilonul. So now I know we didn't read it, Știu că nu am citit, but what is the message of the angel of Revelation dar 18? care este mesajul îngerului din Apocalipsa 18? Babylon is fallen. A căzut Babilonul. It is the same as the second. Este exact același mesaj cu solia îngerului al doilea. And Ellen White confirms that by saying the two have the same language, same message. Și ele noi confirmă asta spunând că cei doi îngeri au același mesaj. Therefore, we know that Revelation 18 being placed here De aceea știm că Apocalipsa 18 fiind plasat aici by Ellen White, de către Ellen White, we also know that we can place now April 19th here, știm de asemenea că putem să plasăm 19 aprilie aici arrival of the second angel. prin căderea celui de-al doilea înger, prin sosirea celui de-al doilea înger. So that means we can place April 19th symbolically here over 9/11.
Datorită acestor lucruri putem aplica 19 aprilie în mod simbolic la 11 septembrie. And therefore we see also the first day of the first month starting here. De asemenea, putem vedea că prima zi a primei luni începe aici datorită acestor conexiuni, In symbolic language. în mod simbolic. And then we see that as Joel tells us, the early rain will fall and the latter rain. După care am văzut că în prima lună cade ploaia timpurie și ploaia târzie conform lui Ioel. Okay, so time is, I think, up now. Cred că timpul este pe sfârșit acum. But if you remember, we said that the seed needs certain characteristic in order to germinate. Dar dacă vă aduceți aminte, sămânța are nevoie de câteva lucruri ca să încolțească. And we mentioned 5. Și am menționat 5. In the next presentation, we will go on and we'll show how every of those five characteristics is met here at 9/11. Și în următoarea prezentare voi demonstra cum aceste caracteristici se îndeplinesc aici la 11 septembrie. Let's kneel down to pray. Să îngenunchim. Dear Father in heaven, we thank you for this morning. Tată Ceresc, îți mulțumim pentru această dimineață. Thank you for your word. Îți mulțumim pentru cuvântul Tău. Lord, help us that we may understand it Doamne, ajută-ne să înțelegem and put it also in our lives. și să le aplicăm în viața noastră. And Lord, as we break now for breakfast, Doamne, acum cum mergem să mâncăm, so please bless the food, te rugăm să binecuvântezi mâncarea, that it might refresh us, astfel încât să ne reînvioreze and we come back here to hear more. și să ne întoarcem să auzim mai mult. In Jesus' name, În numele Lui Iisus. amen. Amin.